Salutare tuturor și bine v-am găsit la primul videoclip de pe acest canal. Eu sunt Nou Limit și astăzi m-am decis să fac o serie de Minecraft. Pe acest canal vreau să postez mai multe jocuri, de exemplu Valorant, CSGO, Minecraft și multe altele. Sper să vă placă ce o să fac pe viitor. Face așa o lume. Acum să-i punem numele. Ce? Ok, ne-am spawnat. Hai să luăm și noi niște lemn. Așa, facem un crafting table, ne facem un târnăcop. Mergem la minat. Așa. Nu știu cât lemn să iau, cred că iau până se sparge târnăcopul. Lemn, piatră. Hai să fac târnăcop de piatră. Așa, uite asta. Da, hai mai degrabă să-mi fac toate uneltele de piatră. Sabia. Topor. Mă duc să mai iau puțin lemn. Cred că o să mai avem nevoie de lemn. Dar mai întâi, aia trebuie să omor. Bun, luăm așa lemn. Așa, avem și noi acum puțin lemn. Mai au niște piatră și caut și niște fier, dacă tot e. Sau hai mai degrabă să căutăm un cave. Dacă să avem nevoie. Cred că chiar de să-mi fac unul special pentru mâncare, dar nu mai am lemn. Așa, la fix. Mai fac încă un. Bun. Mai să căutăm un cave. Am găsit deșert. E un cave, uite. Cărbune, bine. Așa. O să fac și o torță, să se vadă. Găsi fier. Ok, două bucăți. Aici, uite, încă puțin cărbune.
Încă mai mult cărbune. Un creeper. Și doi creeper, de fapt. Mureți! Trebuie să fie low, mă gândesc, nu? Așa. Mamă, ce mai aici? Unde creeper? Am numai creeper. Am găsit fier. Am luat și cărbune de la explozia. Hai să le iau pe tot dacă tot e, așa. Bun. Mai e cărbune, cât cărbune era în față, da, cărbune. Hai mai întâi să prăjim și noi fierul ăsta. Sau măcar să lăsăm să se prăjească. Mai e ceva și acolo jos. Opa. Mai mult cărbune, foarte bine. O, fier. Așa. Aici nu mai e nimic de explorat. A, deasupra pe nisip, m-am speriat. A zis că e ceva în chef. Bun. Mă fac full fier. Dacă mi-ajunge tot fierul, să-mi fac și unelte de fier. Întâi cred că îmi fac unelte și după îmi fac și armura. Bun, hai să fac așa. Nu știu cine am pus prima oară în ăsta. Și mâncare nu prea am. Aș folosesc un cărbune. A putea mai degrabă să folosesc în copă, dar mă rog. Bun. Acum stai, crafting table-ul avem aici. Deci. Așa. Târnăcop. Sabie. Topor. Cam atâta. Și astea le păstrez în caz dacă mai vreau să fac un târnăcop. Cu astea nu mai am ce să mai fac acum. Aici nu e nimic. Să le arunc. Așa. O să pun și pe aici o torță, măcar să știu unde am fost. Bun, mai e și acolo jos ceva, dar... nu s-a făcut tot fierul, am crezut că s-a făcut tot. Parcă așa se făcea shield-ul, nu? Da. Așa, shield. Chest blade. Nu mai am o mai am una și mai îmi trebuie una ca să-mi fac pantaloni. Așa, aici nu-i nimic. Am mai găsit cărbune, măcar atâta.
Am luat tot cărbunele, acum înapoi sus. Probabil că n-am găsit și aici puțin fier, să ne fi făcut pantaloni. Dar mai avem și pe aici, a, uite, fier. Asta iau alea, furnesul. Crafting table să le iau de acolo. Așa. Mai mult fier, mai bine. Să vă și voi, nu? Să vezi că e mare. Bă, n-am găsit asta de mult timp. Exact cum se numește. Ați găsit așa ceva vreodată? Ce noroc! Aoleo! Vezi că e mare cheu, adică chiar pot să stau să mă pe aici. Dacă tot e, uite, după ce îmi fac tot armura. Bă, am shield, mă, chiar că. Dar las cum țin torțele. Mai trebuie să-mi pun, uite aici. Poate vreau să-l schimb repede. Bun. Bă, da, am braine sudat mic, mă. Ce de ce se vede și întunecat? Cred că am eu monitor dat. Așa, fier. Asta nu e. Pantaloni. Cască. Ia. Bă, da, se aude un pui de zombie. Cred că aici. Dacă tot mai e cool aici, de să-mi fac toate torțele. Dacă știți de ce se vede așa Minecraft, să-mi spune și mie. Încep să aude. Să se aude. Mamă. Să se audă de zombie. Mai tare. Ia uite-l, mă. Asta e gigantic. Copper parcă se numește, nu? Rău, da. Nu știu exact ce poți să faci cu el. Mi se pare că e din ala. Nu vine acum numele lui de... Cheamă fulgerele la el sau ceva de genul.
Un fulgerul vine, fulgerul în el. Nu știu exact cum se numește. Și nici nu știu cum se craftează. Bă, am nevoie de mâncare. Da, e clar. A, uite. Deci pe aici nu cred că mai e. Sau uite mai e pe aici, da, e cărbune. Iau imediat. A, nu, altceva nu mai e. A, de aici am venit eu. Ok. Am mult cărbune. Fier. Bă, cave-ul ăsta chiar e mare. Lavă. N-am să fiu la un strat foarte adânc, dar sunt la 31. Cave-ul ăsta e foarte mare. Ce să mă fac atunci fără... Mamă, dar nu am mâncare. Ce mă fac? Am zis că să-l explorez, dar... am mâncare. Am venit din colo sau din coace? A, da, de aici. Era și aici fier. Nu știu ce atât de mult fier. Poate o să am nevoie mai încolo. No, no. Bă, ce-s mă așa mulți creeperi? Ce dificult? Joc pe normal, adică totuși. A, cred că iau fierul ăsta, îl las să se prăjească și mă duc afară să fac ceva de mâncare. Caut la vânătoare. Nu se poate, murim aici de foame. Așa. Uite, mi-am găsit fier. Aia, o bucată, e bună. Da, mi s-a spart în copul, n-am văzut cum se spargea. Care era comanda Shift F3H? Asta era Shift F3H. Am... Nu-mi dau seama dacă am sensibilitatea prea mică. Deci n-am pantofi. Acum am.
Dar n-am o chestie mai importantă, mâncare. Așa că trebuie să facem rost de ea. Dar mai întâi să ne facem un târnăcop. Perfect. De restul de pețe ne-am făcut torți. Acum afară. Hai mai întâi să-mi fac un cufăr. Double cufăr. Și să-mi pun toate itemele, că, na, să nu le pierd. Da, să merg să iau tot ăsta, că din asta pot să fac bun. Bun, hai. La vânătoare. Vânătoare fără arc, doar cu sabia. Toporul. A fost noapte, sau e noapte? Nu cred că apune soarele, ia uite încă un creeper. A, uite pe aici am intrat noi. Oh my fucking god. Ok, avem savana, dacă nu mă înșel. Se numește, oh, sugarcane. E un sat. Ia da să luăm sugarcane, că o să avem nevoie. Pentru enchantment table. Așa. Mai e și aici și mai... Oh, pești. Perfect. Mi-am dat seama că am lăsat furnace-ul ăla înăuntru. Erau 4. Uite-l. Bun, hai să merg repede să-l iau că, na, mor aici de foame. Mai întâi, normal că trebuia să luăm cactus, că, na, cactus e foarte important. Mergem pe aici. Așa. Bun, mai întâi. Așa, acum avem și de mâncare. Eu chiar nu o să-l țin în inventar. Și da, cactus. Nu știu ce pot exact să fac cu cactusul în afară de o fermă de XP. Nici nu știu dacă îți da așa mult. Opa, am pus torți. Bun, acum să ieșim iară. Pe ce parte ies? Pe asta acoperită. Da, mai mulți pești, perfect. Nu mă pot bucura de mult când văd pești. Bun, mai să vedem dacă acolo e satul. Nu, mi s-a părut doar că era un sat, nu e niciun sat aici. Păcat. Chestia aia nu cred că indică nimic. Bun, hai să mergem înapoi. Am luat 4 pești. Bun, să intrăm înapoi în cave. Aici.
Punem înapoi. Prăjim. Și cred că aici se termină aventura pe episodul acesta. Ne vedem la următoarele episoade. Să ne auzim cu bine. La revedere!